Nu știu la cine, vreau să depun dosar pentru concurs. În cameră, vă duceți la 2 etaj. Bun. Anticameră. O clădire enormă de milioane se ocupă de monitorizarea audiovizualului. Și până azi el e ocupat de mass media rusească și prezintă numai informații controlate politic. Bună ziua! Pentru concurs, poate? Vă rog să lăsați telefonul, camera, da? De ce? Dumneavoastră îmi dați o copie de pe document ca să am dovadă că am depus dosarul? Da, adică... Atunci o să am o probă în plus. Faceți ceva ilegal sau imoral? Stați puțin. Ne trebuiește doar unul. Și acum să întorc înapoi. La ședința din 3 se examinează asta sau nu știți? Nu știu, de acum o să fiți telefonat în prealabil. Și o să vă spun. Mai sunt candidați? Sunt. Măcar câte unul pentru fiecare loc? Sau încă nu sunt 6? Sunt. Deja sunt 6? E trimis partidul, cred că. Mulțumesc, seară bună! Da, plăcere, mi-a